în premieră mondială, domnul Bebe Cotimanis citește versurile piesei Double Up de la Ian featuring Amuri. Ian, double up, joc bine, sarafan, saragran, sarapan, sau stai, saraman, saraplan, sau sare, sarapan, își face filme ca la Cannes, sumă mare după ban, avem castele ca la Bran, pana mea, gen, Panama, manele ca la Han, benzină ca la Car, 26 ca la Zar, dau gloanțe bam, headshot ca la Scar, dau șutul ca la bar. L-am îndreptat că e șatul, nu? Da, șatul, da. Da. M-am prins pe parcurs că e șatul și am tres-o la coadă. Da. Uite, mai avem aici o altă piesă hit a generației mele. Este piesa de deschidere a serialului Sirenele, un serial extraordinar pe YouTube. Nu puteți să ratați așa ceva. O să vă rog... Să-mi dai înscris. O să vă dau doar partea asta la final. Intră în apa mării și nu te teme. Ai să înveți să înnoți printre sirene. Și apoi, pe falezele aurii, ai să împarți o floare cu un colibri. Băi, chiar frumoasă chestia asta. Băi, lasă-mă în pace, chiar să-mi smulgi mie lacrimi cu versurile astea. Orice sună mai bine cu vocea Mamă. Ce drăguță e asta. Asta vă place, nu? Pe asta am să o iau pentru că am copii la cursurile de teatru, la revedere. Mai ai? Nu mai am. Dar asta e foarte gingaș. Da, este într-adevăr, este. E un scos vărcările sau chiar n-avea? Nu, chiar n-avea, nu, e asta n-avea, chiar e un cântec pentru copii, da, chiar e.